Salutare tuturor! Vom realiza această schiță utilizând programul CATIA. Să începem prin a realiza cercul de diametru de 70, cerc din centru, tastăm raza 35 și am realizat cercul. Apoi vom realiza cercul cu diametru de 46. De data aceasta utilizând Construction. Cerc din centru, la fel cu Tab, tastăm raza de 23. Utilizând comanda line, vom realiza o linie înclinată sub un anumit unghi pe care o vom dimensiona utilizând constraint dimension la 15 grade. Vom utiliza comanda quick trim pentru a șterge elementele de care nu avem nevoie, respectiv acesta și acesta, și vom reașeza coatele. Acum, la intersecția dintre acest cerc și segmentul înclinat la 15 grade, vom construi un cerc. Debifăm Construction, construim un cerc care are raza de 12. Construim tangente la acest cerc, dar pentru aceasta mai întâi vom realiza și cercul de rază 20, tab 20, și realizăm cele două tangente. Cu control apăsat, selectăm cele două entități, între care va exista constrângerea de tangență. La fel și cu celălalt cerc. Sumăm în zona respectivă, prelungim această linie până dincolo de cerc și apoi cu Quick Trim ștergem segmentele de care nu avem nevoie. Pe celelalte două le putem șterge utilizând Delete. Refacem constrângerea de tangență pentru că tocmai am șters-o. Tangent, la fel și în partea aceasta. Ok. Față de acest segment înclinat la 15 grade, realizăm un mirror. Mirror, această linie față de aceasta. Ok. Acum, față de un segment pe care la fel vom crea perpendicular, un segment realizat cu linie de construcție, care este perpendicular față de această linie, vom realiza din nou un mirror. Și am realizat și celălalt cerc cu raza de 12 și cele două tangente. Așezăm cotele pentru a fi cât mai vizibile. Vă reamintesc că putem vizualiza mai simplu această imagine ascunzând cotele și constrângerile, având grijă ca ulterior, când vom desena noi elemente, să le activăm. Ștergem elementele de care nu avem nevoie utilizând din nou Quick Trim. Apoi ștergem
sau transformăm elementele de care nu avem nevoie în elemente de construcție, respectiv acesta poate fi element de construcție, acesta poate fi element de construcție, acesta poate fi element de construcție, dar și acesta. Și am obținut conturul. Mai departe, vom realiza un segment vertical, nu cu construction, ci cu linie normală, situat la o anumită distanță față de axa verticală, respectiv la distanța aceea de 110. Vom realiza și un segment orizontal, care va fi situat la distanța de 50 față de axa orizontală și din nou încă două offset-uri, unul la 13 și unul la 40. Din nou offset față de această linie. Ziceam odată tab la 40 și din nou offset față de aceasta, tab la 13. Și mai avem încă un offset la 10 față de aceasta în jos, tab 10, dar și încă un offset față de aceasta la 50, tab 50. Ok. Prelungim segmentele de care avem nevoie să fie prelungite cu trim, dar cu cea de-a doua opțiune, trim first element, click acesta până la acesta, acesta din nou până la, scuze, acesta până la acesta, în regulă, și apoi ștergem elementele de care nu avem nevoie, respectiv cu quick trim, aici, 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 acest element, aici, acesta, aici, ok, și aici, dar și aici, și aici. Repunem cotele care au dispărut în urma trimării, respectiv aceasta de 50. Așezăm un picuț cotele ca să fie vizibile. Ok. Mai avem de șters și acest segment și vom realiza prima rază de racordare între acest segment înclinat, tangent la cercul respectiv, și acest segment. Pentru aceasta folosim opțiunea Corner între acesta și acesta, cu tab, raza de 30. Vom șterge și celelalte elemente de care nu avem nevoie, respectiv acesta și acesta. Apoi, cu comanda 3-point arc, realizăm un arc în 3 puncte. Cu Shift apăsat evităm realizarea constrângerilor de care nu avem nevoie. După care vom spune acestui arc și acestuia să fie concentrice. Control apăsat pe acesta, concentric. Ok? Dar și acestui arc cu acest segment să fie tangent. Vom șterge elementele de care nu avem
din nou cu Quick Trim. Ok. Și vom realiza această rază de racordare valoarea de 3 mm, utilizând din nou corner între acesta și acesta, tab 3. Vom realiza și raza de racordare între cele două arce. Din nou corner între acesta și acesta, 3. Zoomăm în această zonă să vedem dacă totul este ok. Și vom prelungi acest segment până la acest arc. Din nou utilizând Trim, Quick Trim First Element, acesta la acesta. Ok. Revenim la desen, mai avem de făcut această rază de racordare, rază de 20, din nou corner între acesta și acesta, 20. În continuare vom realiza cercurile cu diametru de 11, respectiv raza de 5.5 și cel cu diametru de 6, respectiv raza de 3 și cele două cercuri le putem multiplica în partea opusă utilizând mirror față de această axă de simetrie. Apoi mai avem de realizat cercul din mijloc, cel cu diametru de 25, respectiv raza de 12.5. Acum putem stinge vizibilitatea la elementele care nu ne sunt necesare și verificăm dacă mai avem de realizat vreun element. Se pare că este ok. Cam aceasta este ce am avut să vă prezint pentru astăzi. La revedere!